Bună ziua tuturor și bine v-am regăsit la o nouă etalare! Haideți să vedem ce vor să ne mai spună cărțile de tarot pentru voi. Să vedem ce ne spun cărțile că urmează în viața dumneavoastră de iubire. Varianta numărul 1 și varianta numărul 2. O să vă rog să vă alegeți una dintre cele două variante cu care considerați că rezonați cel mai bine sau să le ascultați pe ambele și să luați doar ceea ce vi se potrivește. Dacă nu v-ați hotărât, nu e niciun fel de problemă, puteți pune pauză și să continuați după. Iar eu, bineînțeles că voi începe cu prima variantă între timp și înainte de a începe cu prima variantă, mulțumesc tuturor pentru comentariile pe care le lăsați la fiecare videoclip. Mulțumesc pentru apreciere. Vă mulțumesc tuturor pentru că mă ajutați să duc mai departe acest canal de YouTube și mulțumesc pentru că prin ajutorul vostru ajunge la cât mai multe persoane care au nevoie de aceste etalări. Bun, hai să trecem la prima variantă, să vedem ce urmează în viața voastră în iubire pentru cei care ați ales varianta numărul 1. Hai să vedem ce urmează în viața voastră în iubire. Bun, văd că aici unele dintre voi deja ați început să vă vindecați de iubirile trecute. Ăsta este un lucru foarte, foarte bun și foarte frumos. Într-adevăr, mai există acolo mici lucruri încă nerezolvate, dar îmi este foarte clar că ați început să lăsați tot ce nu mai este bun pentru voi, ați început să lăsați în urmă. Unele dintre voi ați început să mergeți mai mult pe calea spirituală, pe calea spiritualității și ăsta este un lucru foarte, foarte bun. Unele dintre voi ați început să învățați despre cristale sau chiar aveți un anumit cristal pe care îl țineți aproape de voi și care v-a ajutat totodată să ajungeți la anumite conștientizări pentru a depăși toate acele momente mai puțin plăcute din viața voastră. Ați avut o perioadă și încă este posibil să mai aveți o perioadă de izolare, o perioadă în care parcă v-ați dori o relație nouă, parcă încă vă simțiți bine singur sau singură, ce să faceți, ce să nu faceți, dar indiferent de cât timp vă aflați în această stare de confuzie sau este o stare de confuzie care începe să se termine. De ce? Pentru că veți întâlni o altă persoană, iar această persoană nouă pe care voi o veți întâlni este acel gen de persoană care aduce o iubire explozivă în viața voastră. Aș putea să spun aici că va fi ca o dragoste la prima vedere. Poate nu în toate cazurile este dragoste la prima vedere, dar este acel gen de persoană care vă atrage foarte mult, care în momentul în care îl cunoașteți, parcă îl cunoașteți de o viață, parcă l-ați mai întâlnit undeva, dar oare unde, da?
parcă îl cunoașteți, parcă l-ați visat, parcă, nu știu, e așa e acel sentiment de a cunoaște persoana, chiar dacă nu vă dați seama de unde. E clar că în momentul în care vedeți această persoană, inima voastră începe să bată mai tare. Această persoană îl puteți întâlni, acest bărbat îl puteți întâlni la un eveniment. Că o fi un concert, că o fi o zi onomastică, că o fi, nu știu, o aniversare, că o fi o nuntă, un botez, ceva de genul. Dar este un eveniment. Un eveniment care cumva este posibil în acest moment să-mi spuneți: păi eu nu mai urmează să merg la nicio nuntă, la nicio zi a nimănui, eu nu mai sunt invitată în acest moment niciunde. Da, într-adevăr, dar acest eveniment vine dintr-o dată. Primiți un mesaj, primiți o invitație. Hai de seară să mergem în club. Hai de seară să mergem la ziua nu știu cui. Hai de seară să mergem în locul cutare. Hai săptămâna viitoare te invit la nuntă sau la botez sau nu știu. Dar e ceva pe nepregătite. E ceva neașteptat care apare. E adevărat că odată cu ieșirea la acest eveniment, acolo poate să fie, e o situație în cazul vostru între trecut și viitor. De ce spun acest lucru? Pentru că puteți întâlni două persoane diferite, adică o persoană cu care ați avut ceva în trecut și care vă redeschide, mai bine zis, anumite răni emoționale, și această persoană nouă pe care o cunoașteți și simțiți acea atracție explozivă și cumva e un haos în voi că nu știți ce să înțelegeți. E și trecutul, dar e și viitorul. Pe lângă asta, poate să mai fie vorba despre o persoană din trecutul vostru, pe care poate l-ați cunoscut la un moment dat, care la fel reactivează acele răni, dar de fapt vine cu un comportament foarte frumos. Și voi nu mai înțelegeți nimica. Cum? Omul ăsta atunci s-a comportat așa și acum se comportă așa. De unde schimbarea asta? Și parcă nu vă vine să credeți că acel om se poate schimba. Că acel pom mi-a venit să zic, de ce nu știu, că acel om poate să fie diferit. Că acel om poate să fie altfel. Ideea este că indiferent de situație, indiferent de decizia pe care o luați, să nu fie luată într-un moment de vinovăție, să vă simțiți vinovată, să vă simțiți, nu știu, că voi ați fost, să simțiți o oarecare vinovăție, nu știu de ce, dar nici să vă faceți foarte multe iluzii dintr-o dată. Pentru că atât sentimentul de vinovăție, cât și sentimentul de iluzie vă poate bloca. Vă poate bloca să vedeți adevărul despre persoana respectivă. Și într-adevăr, sunt persoane care s-au schimbat, dar sunt persoane care trebuie să vedeți exact dacă s-au schimbat sau nu. Pe de altă parte, poate să fie vorba despre o persoană nouă, într-adevăr, dar care să semene din anumite puncte de vedere, poate fizic, poate comportamental, cu fostul. Și atunci, cumva, voi să trăiți încă în fantomele trecutului. Cumva să asociați și această persoană nouă cu acel fost, pentru că seamănă fizic sau pentru că seamănă comportamental și așa mai departe.
Aveți grijă să nu mai aveți acel atașament de trecut. De ce? Pentru că acel atașament de trecut vă poate bloca. Adică te poți întâlni cu fostul, ți se redeschide și rana, dai impresia că ți se reaprind călcâile, să te duci la el, să te iei de el, ăsta și să vă împăcați. Mare grijă, pentru că după te reîntorci de unde ai plecat. E timpul să mergi înainte spre o iubire nouă, o iubire trăită și nu idealizată. O relație de iubire nu trebuie să fie neapărat ca în filme, dar trebuie să fie una reală, zilnică, caldă și muncită. Pentru că foarte curând voi veți întâlni acea iubire. Doar că trebuie să fiți și dispuse să o primiți. Multe dintre voi, într-adevăr, în ultima perioadă v-ați izolat și ați făcut foarte bine, pentru că nu trebuie să luați această izolare ca o pedeapsă, ci mai degrabă ca o revelație, ca o lecție de a ajunge din nou la voi. Din punctul meu de vedere, din ce văd aici în cărți, această singurătate e o binecuvântare, pentru că vă scoate la suprafață tot ce a fost minciună în voi. Abia acum, stând așa singuri sau singure, vă dați seama ce a fost minciună și ce a fost adevărat. Așa că nu vă temeți dacă în acest moment sunteți singur sau singură, dacă sunteți în această liniște. Pentru că în această liniște, în sfârșit, vă puteți auzi și voi sufletul vostru și vă puteți da seama ce este bine să simțiți și ce nu. Văd că pentru voi urmează acest salt în necunoscut, așa cum am zis, pentru unii o iubire nouă, pentru alții o decizie radicală. Fie te arunci cu încredere, fie stai în colivie. Fie te duci spre o iubire nouă, fie te întorci la trecut. Oare ce alegi? Ideea este să acționezi, să ceri, să spui, să închizi acolo unde este de închis, să deschizi uși noi, pentru că nu mai trebuie să amâni momentul de a întâlni o iubire nouă și de a lua niște decizii, ci a sosit timpul să faci acest lucru cu maturitate. Iubirea adevărată vine la tine, dar numai pentru cei care au crescut, pentru acei care știu că nu trebuie să mai fie salvatoarea partenerului, ci trebuie să fie parteneră. Trebuie să nu mai oferiți așa zisa iubire din frică, ci să fie o iubire reciprocă. Pot să spun că este sfârșitul iluziilor și începutul adevărului. Așa că deschideți-vă inima, rupeți legăturile cu trecutul și asumați-vă drumul. Nu mai aștepta să primești iubire, ci în primul rând oferă-ți tu ție iubire și mai apoi vei vedea că vine și persoana care știe să te iubească. Așa că pentru voi iubirea e la ușă.
Trebuie să știți doar să deschideți ușa și va apărea foarte, foarte curând și dintr-o dată. Așa că fiți cu băgare de seamă. Eu cam atât am avut de spus pentru voi. Vă mulțumesc că m-ați ascultat și vă doresc o zi cât mai frumoasă în continuare. Și voi trece și la varianta cu numărul 2. Hai să vedem și pentru voi ce urmează în viața voastră în iubire. Ce urmează în viața voastră în iubire. Da, bineînțeles că și la voi văd aici un blocaj, dar să sperăm că văd că și puteți depăși blocajul și văd că da. Bun. Mă scuzați. Văd aici în primul rând că ați reușit să ajungeți la o conștientizare, dar și la faptul că cine face promisiuni trebuie să facă promisiuni reale. Și atunci deja iubirea adevărată vine înspre voi. Voi sunteți persoane foarte magnetice. Iar în perioada imediat următoare veți întâlni o persoană nouă, o persoană matură, poate într-adevăr să fie puțin mai mic ca voi ca vârstă sau chiar de aceeași vârstă, dar să aibă o maturitate destul de bună. Dar, totodată, poate să fie și un bărbat un pic mai în vârstă decât voi și, la fel, să fie destul de matur din punct de vedere emoțional. Acum, întrebarea este pentru voi dacă fiecare dintre voi, e bine să vă puneți această întrebare, dacă sunteți pregătite să primiți acest bărbat în viața voastră. De ce am pus această întrebare? Pentru că văd că încă te simți prinsă într-un blocaj mental în capul tău și nu în realitate. Este nevoie să te eliberezi de credințele care îți spun că nu meriți, că nu e posibil, că nu se uită la tine un astfel de bărbat. Dar e timpul să vezi adevărul. De ce? Pentru că ești o femeie puternică, ești o femeie frumoasă, ești o femeie liberă și meriți orice bărbat, indiferent de cât este de sus din punct de vedere social. Poate voi ați întâlnit deja acest bărbat, dar la fel cum am spus, vă place felul lui de a fi, sunteți fericite că l-ați cunoscut, dar vă gândiți, nu mă ia el pe mine de nevastă, nu se uită el la mine și așa mai departe. Lăsați aceste lucruri deoparte pentru că nu este bine să le gândiți, că n-aveți de unde să știți exact ce e în sufletul lui. Această iubire nouă te ajută să evoluați. Și nu mai vine cu acele traume de care ai avut parte în trecut. Pentru că, așa cum am spus, acest bărbat dă dovadă de o maturitate emoțională. Aici aș mai putea spune că această conexiune nu este una întâmplătoare, e o conexiune divină și cumva aș putea să spun că din primul moment în care v-ați întâlnit sau urmează foarte curând să vă întâlniți, sunteți doi oameni care aveți curajul să vă spuneți adevărul în față. Și amândoi pot spune că aveți gândurile limpezi, ceea ce este foarte important. Veți avea o conversație sau o conștientizare destul de puternică
și care îți va arăta exact ce vrei în iubire și ce nu vei mai accepta niciodată. Este o energie de reciprocitate. În această relație poți spune că primești ceea ce oferi. Ce este bine în acest caz este faptul că se încheie dezechilibrul din relație. Pentru că atragi pe cineva care îți dă pe măsură a ceea ce dăruiești, fără efort și fără disproporționare. Iubirea este reciprocă și este o conexiune profundă de la suflet la suflet. Așa că această nouă persoană care intră în viața ta, această conexiune nouă care intră în viața ta, este dragostea adevărată. Nu o pasiune oarbă, nu dependență, ci un parteneriat egal. E acel gen de persoană care te vede cu ochii sufletului, nu cu ai trupului. Pe lângă asta, văd că tu devii o ancoră pentru această persoană. Devii persoana pe care el și-o dorește și pe care și-a dorit-o dintotdeauna, adică acea persoană stabilă, blândă, dăruind dintr-un loc de siguranță, pentru că această siguranță este reciprocă. Vă oferiți reciproc. Bineînțeles că nu vei mai căuta iubirea pentru că deja o primești, pentru că până în primul rând tu ești iubire și e momentul să lași pe cineva să vină la tine fără să te pierzi în el. Bineînțeles că vei lua anumite decizii în iubire, poate să fie și de decizii destul de rapide, adică v-ați cunoscut și după o săptămână hai să ne mutăm împreună sau ceva de această natură, pentru că între voi doi este o atracție puternică și această întâlnire, așa cum am spus, nu este una întâmplătoare, ci este una karmică. Vei fi pusă în fața unei decizii. Doar că puțină atenție. De ce? Pentru că când mă refer la această decizie, mă refer la faptul că cunoști această persoană nouă, dar revine și iubirea veche. Pentru că în momentul în care află că tu ai întâlnit pe altcineva, își dă seama că de fapt nu vrea să te piardă. Și trebuie să te decizi. Pe cine alegi? Iubirea nouă sau iubirea veche? Ce alegi? Iubirea din inimă sau iubirea din frică? Vei alege cine ești, în primul rând, nu ce îți este familiar. Dragostea pe care tu ai așteptat-o atât de mult timp, uite că vine. Dar nu înainte să spui adevărul tău, să alegi din demnitate, să închizi ciclurile vechi și să te iubești complet așa cum ești tu. Pentru că doar așa vei atrage iubirea reală, dar nu o vei putea păstra dacă te trădezi tu pe tine singură. Așa că dacă mai aveți ceva de spus, ce n-ați putut spune sau, nu știu, poate n-ați vrut să spuneți într-un anumit moment acelei persoane din trecutul vostru, e bine să luați o foaie de hârtie și să scrieți tot ce aveți în minte ca și o scrisoare pe care să-i o trimiteți. Doar că nu i-o trimiteți, voi doar o scrieți și mai apoi puteți să-i dați foc scrisoarei respective. Dar este bine să scrieți această scrisoare pentru a nu rămâne voi
în subconștientul vostru agățate încă de trecut. Pentru că dacă rămâneți cu aceste mici, mari, nu știu, depinde de fiecare dintre voi, lucruri nespuse acestei persoane din trecut, s-ar putea să vă afecteze, să puteți descoperi iubirea adevărată în prezent. Pentru că e posibil chiar să faceți anumite asemănări, anumite, nu știu, să vă aduceți voi aminte că voi, de-a lungul vieții, v-ați făcut niște programe așa în subconștient, pe care nu vreți să le încălcați. Când mă refer la aceste programe, mă refer la faptul că poate v-ați spus cândva: nu vreau ca bărbatul de lângă mine să fie blond, să fie brunet, să fie, nu știu, cum v-ați spus voi în subconștient aceste lucruri, să fie mai tânăr, să fie mai în vârstă, să fie, nu știu, mai înalt, mai scund, mai fiecare în funcție de cum s-a gândit. Și ce să vezi, întâlnește acum această persoană care îți poate oferi iubirea adevărată, exact așa cum tu, la un moment dat, te-ai gândit să nu fie bărbatul din viața ta. Adică de ce ai fugit de ea, n-ai scăpat. De asta este bine să lucrați un pic la acele programe și să nu mai rămâneți fixate în acele programe și să primiți iubirea adevărată așa cum este ea, indiferent de cum este bărbatul respectiv. Pentru că, pentru multe dintre voi, așa cum am spus, acest bărbat este un bărbat văzut foarte bine de societate, este un bărbat, din punct de vedere social, un pic mai sus decât voi, poate un pic mai bine în anumite situații. Este un bărbat, poate fi un om de afaceri, un șef, da, este cineva destul de sus și cu un statut financiar destul de bun. Așa că nu vă mai puneți limite, nu vă mai axați pe anumite programări, da, din subconștient, și mai bine luați o foaie de hârtie și scrieți odată scrisoarea ce n-ați putut să-i spuneți fostului partener și a doua foaie de hârtie așa cum vă doriți voi să fie bărbatul de lângă voi, dar din toate punctele de vedere. Aici mă refer atât fizic, cât și moral și emoțional. Și veți vedea că acel bărbat apare în viața voastră. Pentru că voi acum sunteți într-o perioadă în care atrageți ceea ce gândiți. Dacă gândiți pozitiv, atrageți bărbatul pozitiv. Dacă gândiți negativ, atrageți iubirea negativă. Deci de asta vă spun, atenție la ce gândiți și ce vă doriți să manifestați în această perioadă. Dar ideea este că lucrurile pentru voi merg într-o direcție pozitivă și uite ce să vezi, iubirea adevărată bate la ușa voastră. Eu cam atât am avut de spus și pentru voi, cei de la varianta numărul 2. Vă mulțumesc că m-ați ascultat și vă doresc o zi cât mai frumoasă în continuare. La revedere!